cum să faceți să nu vi se mai curbeze profilele atunci când sudați cadre. Cum aș proceda eu? În primul rând, eu nu aș pune niciodată profilul direct pe masă. Aș folosi niște distanțiere magnetice din acestea, pe care le pot poziționa oriunde pe masă, indiferent dacă am găuri sau nu. Dar profilul întotdeauna l-aș poziționa pe niște distanțiere ca să am degajarea asta între blatul mesei și profil, să pot merge cu arcul de sudură cât mai jos, fără să afectez blatul mesei de sudură. Bineînțeles, astea sunt suprapozabile, se pot pune câte 2, câte 3, câte 4. Înălțimea la modelul acesta este 11,5. Apoi, pe partea interioară a cadrului, aș folosi niște stopări din acestea, fie varianta plină, fie varianta cu gaură superioară, care se poate folosi și ca extender. Și aș face în felul următor. Pe interiorul cadrului mi-am pus la, nu știu la ce distanță considerați voi, mi-am pus un stopper sau două. Am venit cu profilul așezat pe distanțiere până în stopere, după care pe exterior vin cu o clemă de împingere laterală, cum este aceasta, pe gaură de 16 mm, sau clema pe care v-am arătat-o în videoclipul anterior, care poate fi folosită fie ca și clemă de împingere oblică, și atunci pot veni cu ea, să o fixez un pic mai sus, pot veni cu ea în exteriorul profilului. Și pentru că am talpa asta în X, pe care o pot folosi inclusiv pe profil rectangular, pentru că se așează foarte bine pe colț, sau pe profil rotund, pot veni cu clema asta, să o pun la distanță ca să nu am unghiul atât de ascuțit. O pun la distanță de 2 găuri și pur și simplu strâng profilul din lateral și în felul ăsta profilul meu nu o să se mai curbeze. Un mare avantaj la clema asta este că talpa este pivotantă aici și se va așeza foarte, foarte ușor pe aproape orice tip de profil. Sau varianta cealaltă cu clemele astea de împingere laterală care au rozetă din aliaj de aluminiu. Asta am să o strâng la minim. Hai să vă arăt pe partea cealaltă ca să vedeți și voi mai bine. O să punem stopărele aici. Am împins până în stopere. Pot să vin cu clema asta. Am împins din lateral și în felul ăsta profilul meu stă fix și nu se mai curbează în momentul în care sudez. Dacă aveți orice fel de întrebări, lăsați-mi în comentarii sau scrieți-mi pe WhatsApp. Bineînțeles, o distribuire m-ar ajuta tare, tare mult și v-aș fi recunoscător dacă ați distribui acest clip video ca să ajungă la cât mai multă lume. Poate mai sunt persoane care au întrebări și au nevoie de soluții tehnice pentru mese de sudură sau pentru accesorii în sistem 16 sau 28 de mm. Și vă mulțumesc tare, tare mult că sunteți aici alături de mine.